Azi o să vă învăț cum puteți face mici exact ca un profesionist. Urmăriți clipul până la final, nu este foarte lung și o să vedeți exact pas cu pas cum trebuie să-i faceți și care sunt micile secrete ale micilor. Vă salut! Astăzi vă arăt cum preparăm micii din comerț să vă iasă ca cei din nou ori. Rămâneți cu mine și în câteva minute vă prezint exact ce trebuie să facem. Eu am aici două caserole de mici. Am porc cu vită și porc simplu. Vă sfătuiesc să luați porc cu vită pentru că sunt mult mai aromați și nu se vor usca așa de tare. Primul lucru pe care trebuie să-l facem, după ce am desfăcut micii, vom folosi o bere. Luăm berea, o desfacem și punem peste micii noștri. După ce am turnat berea, îi lăsăm cam 30 de minute. Un lucru foarte important este ca micii să-i scoateți din frigider. Deci nu-i lăsați afară să încălzească, trebuie să-i lăsați în frigider. Dacă îi veți scoate înainte, pasta de mici se va înmuia și nu mai putem să facem nimic din ea. Deci, lăsați în frigider, turnați berea, îi lăsăm 30 de minute și noi ne ocupăm de foc. Pentru a curăța grătarul cel mai bine, îl lăsăm să ardă. După ce ați făcut focul, puneți grătarul peste foc și el se va curăța foarte bine. După aceea trebuie să-l curățăm cu o perie și o să-l ungem cu ulei. O să vă arăt imediat. Am ars grătarul, acum îl vom curăța de toată mizeria. Curățăm foarte bine. După ce l-am curățat foarte bine, trebuie să-l ungem cu ulei. Puteți folosi și șuncă sau slănină, dar ca să folosiți acest lucru, trebuie să fie foarte încins grătarul, ca să topească pe grill. Altfel nu o să meargă. Eu îl ung cu ulei pentru că e mult mai simplu. Acest lucru ne ajută să nu se lipească micii. Amestecăm un pic în jar pentru a coborî un pic temperatura și să-l întindem uniform. Punem grătarul să încingă un pic. Ca să sfârie acei mici, să iasă exact ca în piață sau ca la obor. Vă arăt acum cum încercați jarul să știți dacă e bun de pus micii pe el. Mâna liberă și cu podul palmei puneți deasupra grătarului. Trebuie să rezistați 5 secunde, nici mai mult, nici mai puțin. Deci puneți 5 secunde să rezistați cu podul palmei. Dacă după 5 secunde începe să vă ardă, grătarul e perfect. Jarul, de fapt, e perfect. Și începem să punem micii. Pe mâini, nu mai trebuie să ne udăm. Dacă scurgeți această zeamă, trebuie să aveți un bol cu apă. Eu o să înting un pic mâna în bere și îi pun pe jar. La maxim 2-3 minute trebuie să întoarcem pe cealaltă parte. Nu lăsați mult pe singură parte pentru că se vor usca și se vor arde. Acum vine unul dintre secrete. Ca să iasă micul suculent, trebuie să întoarcem pe toate cele 4 părți. Deci nu îi lăsați pe 2 părți sau pe 3 părți, îi faceți câte puțin pe fiecare parte. Așa o să fie făcut și la interior și nu o să fie nici uscat. Puteți să vedeți că nu se lipește deloc micul. Micii sunt aproape gata, sunt uniform pe fiecare parte. Și ca să încercați micii, faceți următorul lucru. Îl luați,
și îi dați drumul pe grătar. Vedeți cum sare înapoi? Trebuie să fie ca o minge. Acesta înseamnă că e făcut și la interior micul și puteți să-l luați. Așa încercați micii și nu o să-i mai uscați niciodată sau să aveți mici nefăcuți la interior. Uitați cum sar toți. Niște mingi trebuie să fie micii. Am terminat micii noștri. Haideți să vă arăt un mic cum a ieșit. O să iau unul, nu știu, iau pe acesta. Vin mai aproape. Uitați-l cum se rupe. Făcut în interior. Și nu e uscat deloc. Uitați cât de suculent este. Mă frige un pic micul. Uitați cât de suculent poate să fie. Așa trebuie să vă iasă micii. Să nu fie nici uscați deasupra. Și să fie foarte, foarte suculenți. Și automat bine făcuți la interior. O să pun micul înapoi. Mai avem un pic până la masă. Dacă vi s-a părut interesant ce ați văzut astăzi, abonați-vă la canalul meu, apăsați butonul de like și vă aștept la următoarele rețete. Vă asigur că dacă faceți așa micii, o să impresionați și o să vă cheme toată lumea să le faceți grătarele de mici. Uitați, deci sunt foarte suculenți și nu sunt uscați deloc. Vă urez un weekend frumos sau o săptămână minunată și ne vedem la următoarea rețetă. La revedere!